De la 13-15.000 de dolari minim în sus. Minim. Hawaii este ultimul stat care s-a alăturat Statelor Unite. Unii chiar și-au sacrificat viața ca să ajungă într-un tărâm liber. Și e de apreciat și de să nu uităm asta. Noi nu suntem văzuți rău în Statele Unite. Ai reducere aproape 5% la o mulțime de locuri și locații, inclusiv mâncare. Români peste tot. Bună seara. I left Romania. Cosmin îmi pare I bine. left Romania Mariana in 72. 72 am plecat. Totul e rău, totul s-a furat, totul e vai și amar. S-a schimbat ceva în Cluj? Harta României pe străzile din Una din multele. sunt mai multe. Sunt mai multe și mai mari, așa cu mândrie, așa de 2 metri pe 1 metru. Inclusiv am înțeles și la casa lui Mark Zuckerberg. Comunitățile de români sunt la fel de unite ca cele locale? Sistemele totalitare nu îi lasă pe oamenii obișnuiți să călătorească, poate și din prisma că o să-și dorească ceva. O sumă de bani pe care să-și gata, ajung aia și m-a oprit. E un fel de gaură neagră. Trăim într-o lume căzută, că nu poți să-i controlezi pe oameni, să-i obligi pe toți să facă bine. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Aloha, mai bine spus, pentru că vă spun bine ați venit în Hawaii, considerat a fi unul dintre cele mai izolate locuri de pe planetă. Mă aflu pentru prima dată aici, pentru prima dată pe pământ american. Urmează o aventură de cel puțin 2 luni de zile, așa că rămâneți aproape, iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări, pentru a fi înștiințat de fiecare dată când postăm un vlog nou. Nu uitați de comentarii, lăsați-vă părerile în comentarii pentru că ajută foarte, foarte mult. Priviți cât de frumos arată apa. Ne-am teleportat în paradis, dintr-un paradis în altul, de la iarnă la vară, în plină vară. Oamenii fac plajă, foarte mulți surferi. Practic este paradisul lor aici. O să discutăm despre toate aceste lucruri. Avem cazarea în această zonă, discutăm și despre cazare, despre prețuri, pentru că prețurile ies în evidență, ustură la buzunar, dar până acum merită, pot spune că merită. Ieri am ieșit și am colindat puțin pe aici, iar ceea ce am văzut m-a surprins, m-a șocat, aș putea spune, într-un mod plăcut, pentru că venisem cu alte așteptări. Altfel îmi imaginam America, dar din câte am înțeles, Hawaii nu ar fi chiar America, lucrurile pe continent ar sta diferit. Vedem, rămâne de văzut, sunt curios, vreau să explorez alături de voi și această parte a lumii. Aici avem o atmosferă de sărbătoare, chiar dacă astăzi este luni. Miroase a vacanță, iar asta îmi place foarte, foarte mult. Waikiki se numește plaja. De fapt, este o destinație turistică emblematică situată pe coasta sudică a insulei Oahu din Hawaii, din Honolulu, mai bine spus. Am ajuns și în Honolulu, dragi prieteni. Avem flori de frangipani peste tot. Abia aștept să intru în apă, pentru că îmi place foarte mult culoarea, un albastru aproape perfect. Muzică și voie bună peste tot, la fiecare pas. Această parte a insulei inițial a fost un loc de recreere pentru monarhii hawaieni și a devenit un centru turistic de renume mondial la începutul secolului 20. Acest lucru s-a întâmplat chiar în momentul în care a fost construit și primul hotel de aici. Într-o parte avem copii care se cațără, în alta alții care joacă volei, foarte mulți turiști. Priviți ce fel arată copacii, peisaje parcă photoshopate. Imaginile sunt brute, fără pic de editare. Un nisip foarte fin, de fapt plaja Waikiki este faimoasă pentru acest nisip fin, auriu, iar valurile ideale pentru surfing. Un loc iconic pentru acest sport, vă spuneam și ceva mai devreme. De fapt, este locul unde a luat naștere surfingul modern, așa cum îl cunoaștem noi astăzi. În ziua de astăzi, această plajă atrage milioane de turiști anual, motiv pentru care este și extrem de aglomerată, iar prețurile din zonă pur și simplu au explodat comparativ cu alte părți ale acestei insule. Oamenii au ieșit la picnic, chiar dacă este luni, și au instalat corturile, un parc foarte frumos chiar în apropierea plajei.
Dacă ne urmăriți în mod constant, știți că venim din Australia. Ieri am ieșit puțin pentru a cumpăra ceva de mâncare, după care am început să explorăm fără să vrem, nu am filmat nimic, pentru că v-am spus, noi venisem cu alte așteptări, dar am fost și suntem în continuare uimiți de ceea ce vedem în jur și am tot mers, am făcut undeva la 10-11 kilometri, iar fiind duminică, parcurile pline, oamenii la picnic, la grătar, muzică. Pe alocuri ne simțeam ca în România, pentru că muzica era foarte tare, aproape la fiecare grătar, oamenii se simțeau bine. Comunitățile, din câte am văzut, sunt mult mai unite aici. Nu știu dacă acest lucru se întâmplă peste tot în America, urmează să vedem, dar ce am văzut ieri m-a surprins într-un mod foarte plăcut. Nu este America pe care o văzusem până acum în broșuri. Rămâne de văzut dacă aceasta va fi părerea mea în momentul în care voi pleca din America. Acum ne aflăm undeva pierduți prin Oceanul Pacific. Hawaii este un punct, sau de fapt sunt 2-3 puncte foarte mici pe hartă. Honolulu este cel mai mare oraș din Hawaii și totodată capitala acestui stat. Aici trăiesc aproximativ 350.000 de oameni, iar majoritatea sunt hawaieni sau oameni de origine asiatică, în special japonezi și filipinezi. Este un loc diversificat din punct de vedere cultural, iar din câte am înțeles, viața aici este mult mai relaxantă față de alte părți ale Americii, cu o cultură care pune accent pe comunitate și natura înconjurătoare, lucru pe care îl întâlnim din ce în ce mai rar în restul lumii. Poate într-o țară am mai văzut asta, ca oamenii sărbătoarea să iasă, să comunice, să interacționeze, să lase deoparte tehnologia, telefonul, pentru că prea multă tehnologie strică, îți afectează creierul. De multe ori este bine să faci pauze, să te conectezi cu natura, iar dacă poți ajunge în astfel de locuri, este și mai bine. Dar o putem face și la noi acasă, pentru că România are natură multă, frumoasă. Aici văd că poți să-ți închiriezi o placă pentru surf, se țin cursuri de surfing, cursuri pentru toată lumea. Prețurile sunt între 50 și 100 de dolari pe oră. Cred că văzusem acolo. O să revenim și la prețuri în partea a doua a vlogului, cred. S-ar putea să vină și ploaia, se adună câțiva nori. Să știți că și aici sunt probleme, nu este totul roz. Unii dintre localnici se confruntă cu adevărate provocări, de la costuri ridicate ale vieții până la lipsa locuințelor accesibile. Și această zonă este foarte frumoasă. Până acum pentru mine este peste Bali, peste Maldive, peste multe alte astfel de locuri exotice. Pentru că aici ai de toate, le ai la pachet și le ai bine făcute, bine gândite aceste lucruri. Orașul arată bine, o să vedeți imediat. Ai foarte multe magazine, restaurante. În celelalte locuri ai apă frumoasă, dar pe lângă nu ai mai nimic. Sau invers, ai zone cu viață de noapte, dar în imediata apropiere nu ai apă curată și la fel de frumoasă. Aici le ai pe toate, le ai la pachet. Prețul este marea problemă pentru mulți dintre noi. A venit și ploaia, dar temperatura este ridicată, cred că undeva la 35 de grade, așa că câțiva stropi nu deranjează. Noi ne-am închiriat un apartament în regim hotelier prin Airbnb, am plătit 125 de euro pe noapte. Cel mai ieftin pe care l-am găsit în această zonă, în Waikiki, aproape de plajă. Practic, acolo este blocul nostru. Avem și oameni care cerșesc, nu atât de mulți pe cât mă așteptam, nu atât de mulți pe cât mi s-a spus. Poate că nu sunt în această zonă. Pentru unii nu este mult, pentru alții este foarte mult. Acum depinde de buget. Noi tot 125 de euro am plătit și în Elveția, în Zurich, din câte îmi amintesc, iar acolo am avut condiții sub orice critică. A fost una dintre cele mai proaste cazări pe care le-am avut noi.
Pe când aici este foarte, foarte bine, avem bucătărie, apartament foarte mare, totul este perfect, dar este scump dacă e să comparăm cu Bali, unde am plătit 30 de euro pe noapte într-un hotel de 4 stele, cu piscină și cu mic dejun inclus. Acum depinde ce anume cauți într-o astfel de călătorie sau într-o astfel de vacanță. Dacă e să mănânci în oraș, să mănânci la un restaurant mai ieftin, 2 persoane, trebuie să ai cel puțin 100 de dolari americani de această dată. S-a terminat cu dolarii australieni. Acolo era mai bine. Australia e mult mai ieftină, găsești mâncare gătită la supermarket chiar și așa, dacă îți cumperi de acolo și o încălzești acasă sau îți cumperi și îți gătești acasă, tot cheltui 50 de dolari pentru o masă. Să nu uităm unde ne aflăm, pe o insulă în mijlocul Pacificului. Toate insulele sunt scumpe. V-am spus și la început, Hawaii este considerat unul dintre cele mai izolate locuri de pe pământ. Arhipelagul se află la aproximativ 4000 de kilometri distanță de cea mai apropiată bucată de pământ, ceea ce îl face extrem de izolat din punct de vedere geografic. Cel mai apropiat oraș mare ar fi San Francisco, de aici faci în jur de 5 ore și jumătate cu avionul. Nu știu câți dintre voi știți, Hawaii este ultimul stat care s-a alăturat Statelor Unite, devenind oficial parte din SUA pe 21 august 1959. Muzica foarte tare, ceva specific acestei insule. Până în acel moment, Hawaii era un regat independent, iar în 1898 a fost anexat de Statele Unite, devenind teritoriu american. Această decizie de a-l transforma într-un stat american a fost luată în urma unui proces lung și cu multe dezbateri politice. O etapă extrem de importantă din istoria Statelor Unite, care a consolidat statutul teritoriilor din Pacific și care a avut un impact semnificativ asupra economiei și culturii din regiune. De altfel, Hawaii este singurul stat din SUA care a avut monarh, pentru că între anii 1810 și 1893 Hawaii a fost un regat condus de o familie regală care a fost înlăturată printr-o lovitură de stat, dar acolo este altă discuție pentru un alt vlog, pentru că este foarte, foarte mult de povestit. Iar a venit ploaia, se pare că astăzi vremea este așa și așa, nu ține în totalitate cu noi, pentru că 10 minute este soare, 10 minute plouă. Haideți că s-a mai oprit puțin între timp, mi-am cumpărat SIM. Avem internet în sfârșit, da, 63 de dolari cu tot cu taxe, 50 de dolari oferta, 10 dolari prima activare și restul taxe, din câte am înțeles, de la T-Mobile. Este singura companie care are un internet cât de cât decent, cel puțin așa mi-a spus tipul care mi-a vândut internetul. Singura companie care are peste 100 de megabits pe secundă, celelalte au între 3 și 10 și ne-am teleportat în ziua a 2. Haideți că ieri vremea nu a fost de partea noastră, nu am mai filmat, a plouat, am cumpărat câte ceva și am mers la cazare. Am ieșit la plajă, am făcut o baie, chiar dacă vremea era nefavorabilă, apa caldă. Astăzi pare că totul e de partea noastră, cel puțin pentru moment. Că tot am discutat de prețuri, transportul de la aeroport poate fi foarte ieftin sau foarte scump, depinde de comoditate. Uiți cât de bine arată mâncarea aici, la grătar. Creveți 20 de dolari, 8 bucăți, 24, 12 pui la grătar, 18 dolari, peștele 20, 25, 17 o salată, cam 20 de dolari de persoană pentru o porție. Arată bine, miroase bine, poate o să veniți și noi ceva mai pe seară. Văd și pe partea cealaltă. De la aeroport noi am ales varianta cea mai ieftină, am venit cu autobuzul, 3 dolari de persoană, este din 30 în 30 de minute, din câte am înțeles, sper să nu greșesc, numărul 20. Face o oră, pentru că sunt foarte multe opriri, dar merită, pentru că ai spațiu, chiar dacă ei spun că nu ai voie în autobuz cu bagaje foarte mari, trebuie să ai un bagaj pe care poți să-l ții pe brațe sau
sub scaunul din fața ta, dar vin foarte mulți, autobuzul este plin cu turiști, aproape plin, pleacă de la aeroport. Șoferul nu spune nimic, nu interesează pe nimeni, adică trebuie să fii decent și să nu blochezi culoarul și cam atât. $3 zic că este un preț perfect, mai mult decât perfect pentru Hawaii. Taxiul este ceva mai mult. Uber-ul în primă fază, când am ajuns noi, pentru că era foarte devreme, era $25, după care am mai pierdut ceva timp prin aeroport, care, apropo, nu este foarte mare, foarte ofertant, nu ai mare lucru de făcut acolo, dar a trebuit să mai pierdem ceva timp pentru că apartamentul nostru nu era gata. 2 ore, iar în 2 ore prețul s-a dublat, se făcuse undeva la $44, pentru că, bineînțeles, și cererea crescuse. Așa că am ales autobuzul. În această parte avem un canal foarte, foarte frumos. O bucată de paradis, dragi prieteni, foarte multe frangipani. Aproape 90% dintre plantele și animalele din Hawaii sunt endemice, adică nu le găsești altundeva pe planetă, doar aici, doar în Hawaii. Pe partea cealaltă văd că avem un teren de golf. După cum bine știți, americanii mari amatori ai acestui sport. Nici de această dată nu suntem singuri, pentru că suntem peste tot. L-avem pe Paul. Am discutat zilele trecute, chiar când am ajuns, am discutat pe Facebook, așa că ne-am întâlnit. De cât timp ești aici sau, n-am înțeles bine, locuiești în Hawaii sau ești doar în vacanță? Noi, împreună cu familia, locuim în Atlanta, Georgia, de 15 ani. Și anul ăsta ne-am decis să ne luăm un pic de curaj și să ne mutăm aici în Honolulu pentru câteva luni. Soția a luat un contract la spital, ea lucrează ca asistentă medicală pentru nou-născuți și eu, cum lucrez în design remote, pot să am grijă și de copii și lucrez și la proiectele mele. Am înțeles. Dar am ales insula pentru că aici le ai pe toate. Dacă vrei să iei un avion, mergi la cealaltă insulă, Big Island, unde ai zăpadă. Aici ai munte, ai ocean, ai climă caldă, ai un pic de briză, ai fructe. Este și o mică comunitate de români, fondată acum 15-16 ani, de mai mulți oameni din Chicago, au venit aici la niște proiecte de construcție și ca majoritatea zgârile nori sau construcțiilor de birouri undeva din downtown și de pe alte insule, inclusiv Mark Zuckerberg de la Facebook, avem muncitori români care lucrează în construcție acolo. Sunt construite cu ajutorul românilor? Da. Okay. E o comunitate cam de 80-100 de români, majoritatea au venit cu familiile, bărbații lucrează în construcții, soțiile au grijă de casă. Că prețurile sunt mai mari față de pe mainland din America sau? În primul rând, cu cât ești mai departe de sursă, prețurile sunt mai ridicate pentru că totul trebuie să vină pe aer sau pe mare. Corect. Partea cea mai interesantă este că de 2 ani, inclusiv Amazon a construit câteva depozite mai mari și atunci prețurile au început să scadă și poți să ai one day shipping, adică să ajungă în aceeași zi sau în următoarea zi când îți comanzi anumite lucruri de pe Amazon. Aici, acum este o zonă urbană, ai majoritatea companiilor mari, cum ar fi Costco și o grămadă de companii mari care, având foarte mare flux de import, atunci și prețurile au început să scadă dacă e să trăiești pe insulă și să cumperi mâncare la cantități puțin mai mari. Cantități mai mari, ok. Și aici sunt zone unde băștinașii știu unde să cumpere, ori să mănânce, ori să cumpere mâncare, unde prețurile sunt puțin mai accesibile decât în zona unde sunt doar turiști și atunci și prețurile sunt mai mari pentru că vor să facă profit. Foarte interesant că mă uitam cu soția să vedem de populația insulei și ne așteptam să fie populația hawaiană mult mai ridicată, dar pe insulă proporție de 35% asiatici, apoi albi și apoi doar 10% sunt hawaieni băștinași. Păi de ce? De ce localnicii au dispărut de pe insulă? Istoria Honolulu e foarte interesantă. Da, și puțin complicată. E complicată, cam toate țările au istorii complicate, inclusiv ale noastre. Dar aici, în Statele Unite sau pe continentul american, singurul loc unde există un castel adevărat și monarhie e aici în Honolulu. Da. Nu există niciunde un castel cum
avem noi de sute de ani, mii de ani, poate Marea Britanie. Dar aici există pentru că a fost monarhie până în 1895. Exact. Când, din cauza la diverse motive, America, prin Navy, prin Marina, a ocupat zona și apoi a obligat monarhia să se retragă. Populația de obicei s-a mutat cam în alte zone. S-a mutat în Big Island sau unde prețurile sunt mult mai accesibile și au spațiu mai mare, sau mulți s-au mutat pe mainland. Pentru că chiar dacă vezi o casă în condiții foarte precare, dacă te uiți pe Zillow, tot are $1.000.000 și ceva de dolari, care banii ăștia dacă vinzi și te muți undeva în Arizona, Georgia sau în Florida, poți să-ți iei 2 case sau 3 case. Și atunci unii au preferat poate să to give up să renunțe, la insulă. Aici vrem să traversăm, să mergem într-o zonă de parc, cumva atmosfera oamenilor care locuiesc pe insulă. Dacă suntem în zona urbană, unde sunt o mulțime de turiști, mulțime de gălăgie, de distracție, există multe locuri liniștite unde oamenii ies cu copiii la parc. Aici avem o școală primară. Un alt simbol al insulelor, peste tot unde mergem, o să vedeți găini sălbatice. Da, le-am văzut peste tot, din prima zi. Peste tot, cu pui, de toate. Creează așa o atmosferă, de fapt asta e atmosfera insulei, de relax. Un alt lucru pe care l-am văzut încă de la început, bine, era și duminică, foarte multe persoane la grătar, picnic, comunitatea unită, nu doar familiile ieșite. Comunitățile băștinașe ies în fiecare zi, cu corturile, în parcuri, pentru că e o modalitate de a sărbători familia, de a petrece timp în familie la beach sau în parcuri, fac grătare, așa cum noi după biserică, să zicem, cei mai mulți după biserici merg în familie să mănânce, ei mănâncă în parc. E o atmosferă relaxantă care te destresează. Ceea ce menționezi tu l-am avut când am venit prima dată în Hawaii. M-am simțit așa de departe toate responsabilitățile și proiectele și de aia se numește The Paradise. Exact. Niciun alt loc nu se mai numește The Paradise decât aici, în arhipelag. Iar asta am simțit-o pe pielea mea. Comunitățile de români sunt la fel de unite ca cele locale? Sau... Da. Aș putea să zic în anumite măsură, mai ales că toți bărbații lucrează în aceeași zonă, se întâlnesc duminica la biserică, doamnele își cresc copiii împreună, petrec timp împreună. Când există Când există oameni noi care vin în comunitate, pun mână de la bună să le ajung Asta e bine, am înțeles, ajute în diverse forme. Uite, e un parc local. Nu sunt foarte multe parcuri și noi ne-am mirat pentru că în Georgia noi avem foarte multe parcuri. De aici ne-am uitat pe hartă unde sunt parcuri, nu sunt foarte multe, dar uite-te cumva e viața comunității, liniștită. Se joacă. Și dacă mai mergem puțin, e o mini grădină botanică foarte frumoasă. Chiar acum există o nouă, pot să zic, migrare sau mișcare geografică. Dacă până acum mișcările se întâmplau de la nord spre sud, adică ai hub-urile mari, Chicago, New York, Boston, și de acolo, după un timp, migrau muncitorii sau comunitățile în sud și se opreau în South Carolina, Georgia, Florida. Acum, după COVID, ai o nouă mișcare de la vest spre est și sud-est. Adică din California, Seattle, Washington State, migrează în zona asta. Pentru că taxele sunt mult mai, cred că la jumate preț, taxele pe proprietate. Ai anumite state, cum ar fi Texas sau Florida, unde nu percep anumite forme de taxe. Și atunci, pentru anumite familii sau în engleză se numește empty nesters, adică pentru familiile care nu mai au copii de crescut. Preferă să se mute în zone unde taxarea e mai mică, e mai liniștită, mai cald. Cam care ar fi bugetul necesar pentru o familie să trăiască decent în Hawaii? Păi, și noi suntem noi, acum încercăm să treacă
prima lună, dar din câte mi s-a zis, cam de la 13-15.000 de dolari minim în sus. Minim. Ce e interesant, dacă sunt 4 sau 5 insule, fiecare are clima ei. Da, Și spuneai mai inclusiv devreme, o asta singură e- insulă are 4 sau 5 clime. Dacă aici la noi, dacă luăm insula așa, ca un cerc, sunt munții care despart insula în două, est și vest. Exact. Și partea de est e mult mai ploioasă, pentru că curenții de obicei vin din partea de est și creează vapor și acolo munții opresc și acolo plouă. Și partea de nord e mult mai aridă. Inclusiv Mult mai aici, uscată, dacă vezi pe exact. North Shore, e mult mai uscat. E o Am insulă înțeles. care o faci, dacă faci în conjurul insulei cu mașina, o faci în 2 ore jumate fix. Da, e micuță. E un sentiment extraordinar când vii cu avionul într-o mare de ocean. Exact. La un moment dat vezi un punct mic, te tot apropii și când aterizezi, ai impresia că ai aterizat pe pământ și nu vezi capătul insulei. Și la noi a fost un experiment să-ți iei 3 copii și să vii într-o dată pe insulă. Da, E așa adică nu e un simplu, curaj. mai ales pe o insulă ca Hawaii. Vorbeam de cu ceva timp în urmă cu verișorul meu care e mutat aici de 15 ani. Vorbea despre neștiind că o să ajung aici. Ok. Era la școală în Cluj și de fiecare dată când venea târziu acasă, părinții îl întreba: unde ai fost? De ce ai venit așa de târziu? Unde ai fost? Și el așa în bajocură răspundea: unde să fiu? În Honolulu am fost. Da. Și după ani și ani să ajungă să trăiască aici, la capătul lumii. Tot din Cluj ești? Da. De ce ai plecat de acolo? Sau de ce America? De ce această schimbare? Încep cu o anecdotă. Bunicul meu de multe ori îmi povestea anecdota asta. Zicea că un ardelean, un moldovean și un oltean au mers în armată. Da. Și olteanul, primul lucru au întrebat când se dau și cum se dau gradele, că e așa o atitudine un pic mai impulsivă, de mândrie, avea nevoie Înțeleg. de un imbold. Moldoveanul a întrebat unde e popota, unde e bucătăria, că îl trăgea tare la stomac de foame. Ardeleanul a întrebat că se dă drumul acasă, că ardeleanul le are pe toate și el are dorul de casă. Nici eu nu mi-am imaginat că o să vin în Statele Unite, nu mi-am dorit. Știu că alți oameni, poate inclusiv predecesori, și-au dorit să vină în Statele Unite, să emigreze, să meargă pentru un trai mai bun, România, Irea și așa mai departe. Pentru mine a fost o întâmplare, am cunoscut-o pe viitoarea mea soție, a terminat facultatea și am zis să încerc și să văd cum se mănâncă Statele Unite. M-am mutat în 2010 și am avut ambiția m-am înscris la facultate și aici, ca să am o diplomă în Statele Unite. Am terminat marketingul și aici, am terminat marketingul la UBB, la Cluj. Da. Și apoi, ca tot român, am lucrat la grese și faianță 1 an jumate. După aceea am avut ambiția să caut în domeniul meu. Și am început să lucrez în marketing și design, asta am lucrat și în Cluj, în graphic design. Și am lucrat timp de 12 ani la o primărie, City Hall, primărie de 25.000 de locuitori, ca și designer și apoi ca și marketing manager. Și apoi, cum am ajuns să am mai mulți copii, dinamica și stresurile m-au făcut să renunț și să mă ocup de proiectele mele mai mult, ca și freelancer. Mai mult din curiozitate ai ajuns aici, pentru că ai vrut să vezi. Da, am avut oportunitatea, adevărat că alții au avut ambiția și unii chiar și-au sacrificat viața ca să ajungă într-un teren liber. Și e de apreciat și de să nu uităm asta. Da, exact. Și nu trebuie noi ăștia care am venit mai ușor și am beneficiat poate de resursele create de prima generație, cum ar fi familia soției, unchii ei care au fugit din România în 86, 87, 88, au trecut Dunărea. Sunt foarte mulți oameni care au foarte multe povești care ar putea să fie incluse în cărți, unele tragice, unele cele mai multe povești cu un final pozitiv. Am aflat și noi foarte multe astfel de povești în Australia, pentru că ne-am întâlnit cu mulți români care
la fel cum spuneai tu, au ajuns foarte, foarte greu acolo, dar prin muncă și seriozitate viața lor s-a schimbat într-un mod pozitiv. Partea pozitivă este că în Statele Unite mai ales și în Europa, românii sunt cunoscuți ca oameni ambițioși care toți au rezultate pozitive în orice domeniu. Dacă un procentaj foarte mare lucrează în construcții, diverse feluri de construcții, parchet sau gresie, faianță, nu sunt la locul de jos. Sunt oameni care își conduc propriile firme de profil. Apoi ai o altă breaslă din domeniul medical, de la doctori specializați până la nurses, adică asistente medicale, iară specializate, cum e și cazul soției. Apoi ai o altă breaslă din domeniul juridic. Înțeleg. Apoi ai breasla din domeniul academic. În fiecare oraș centru, cei mai mulți New York și Boston, dar și în alte zone universitare, ai români care sunt implicați în cercetare și în domeniul universitar. Să înțeleg că nu suntem văzuți atât de rău în America, Păi nici cum se aude, pentru că... Este doar o speculație, nici măcar cuvântul atât de rău. Noi nu suntem văzuți rău în Statele Unite. Asta este bine și este pentru prima dată când aud acest lucru, spun sincer. S-ar putea, poate, acum și eu fiind implicat și am colaborat cu domnul ambasador Andrei Muraru și cu cei de la ambasadă, e adevărat că au existat anumite zone de emigrare în ultimii ani, din Canada sau din Mexico. Apărea frica că dacă ni se strică imaginea ca în Europa. Exact. Dar numărul e destul de mic în comparație cu impactul românilor la nivel macro de, să zic, 200 de ani. Românii au cam 200 de ani aici, diverse zone de emigrare. Prima zone de emigrare au fost în zona Ohio, Chicago, prin 1800 și ceva, 1910, 15, 1920. Au fost cam primii români care au venit în Statele Unite, care unii s-au întors înapoi și au pierdut totul că au venit comuniștii prin 47. Și apoi ai generația sau valul 2 care au venit în timpul comunismului, apoi în sfârșitul comunismului și apoi cei mai mulți care au venit și din cauza la programul Visa Waiver. Sau cel mai nou sunt români care vin cu programul Work and Travel. O chestie interesantă aici dacă ești băștinaș, ai reducere aproape 5% la o mulțime de locuri și locații, inclusiv mâncare. Ok. Asta e o formă și dacă de... ar fi să cumperi teren sau case și acolo se aplică... S-ar putea, nu sigur 100%, dar mai mult ca sigur și inclusiv pentru mine, acum mă gândesc să aplic pentru buletin, cumva ID, chiar dacă stau 3 luni, pentru că mergi la muzee, mergi la zoo, mergi în alte parte în care, ca și băștinaș, ai o reducere de până la 50%. Considerabilă, deci, da. Și asta ajută. La zoo, în loc de 25, plătești 10, de exemplu, care la o familie de 4 se adună, știi? Corect. Un alt lucru pe care l-auzisem înainte să ajungă aici era legat de oamenii străzii, cum că sunt peste tot, că ar fi peste tot. Sincer, v-am spus și până acum și mai înainte, nu am văzut așa ceva. Poate că sunt în zona greșită. Oamenii străzii există în toate orașele și aici sunt. Când spun oamenii străzii, eu mă refer la numere mari. În momentul în care fac vloguri pe acest subiect, trebuie să... Sunt zone și zone. Și aici am văzut ceva zone unde au ceva corturi, dar nu te simțim cumva overwhelmed. Sau să te simți că nu ești în siguranță în timp ce te plimbi pe jos. Istorioarele urbane spun că mulți de pe mainland încearcă să își economisească câteva sute de dolari pentru un one-way, cumva să-și iau un bilet doar dus aici în Hawaii. Pentru oamenii ai străzii, pentru că e cald tot timpul. Fiind un stat democrat, anumite politici sociale îi avantajează un pic mai mult decât în alte zone. Dacă ar fi să-mi spui 2-3 probleme pe care le are această insulă sau probleme pe care tu le întâmpini, de care te lovești? Păi, dacă e să stai aici pe insulă, una dintre cele mai costisitoare probleme este faptul că multe locuri
dacă plătești rent sau plătești cazarea, te pune să plătești curentul separat. Din cauza că aerul condiționat merge aproape toată ziua. Am înțeles. Cam asta ar fi, să zic, o mică sau mai mare chestie diferită decât în alte locuri în care plătesc cazare, totul inclus. În România mergi des? Sau când a fost ultima dată când ai ajuns? A fost în 2023, o dată la 3-4 ani, să zic. Avem familia care ne mai vizitează. Când ai copii, nu e așa de ușor să te gândești că totul trebuie să-l multiplici la 4 sau la 5. 5 în cazul tău. Și apoi e vorba de școala. Noi în Georgia școala se termină în mai. Dacă e să plecăm în mai, în România încă mai este școală până în iunie. Deci tot timpul sunt anumite lucruri pe care trebuie să le iei în considerare. Dacă e să-ți asumi, ok, mergem în România, când mergem? Dacă mergem în iulie, trebuie să luăm în considerare biletele de avion, care sunt un pic mai mari decât în mai, sau dacă ar fi să călătorești în septembrie-octombrie, care aici e școală. Românii, cu cât îți mai aproape de mamă, de țara mamă, îți mai conectați, politic, economic, geografic, familie, dinamică. Cu cât ești mai departe, Australia, America, oamenii nu sunt așa de conectați cu viața de zi cu zi. Exact, am observat și eu lucrul acesta. Și serviciile consulare s-au schimbat în ultimii ani, oamenii au putut să își renoiască actele mult mai ușor și asta s-a arătat acum la ciclul de vot pe care l-am avut. Niciodată n-am avut un număr atât de mare de participanți în SUA și Canada la alegerile prezidențiale. Numărul cel mai mare a fost la votul din 2014, unde împreună am dat în jur de 13-14.000 sau 15.000. Și acum împreună au fost în jur de 41-42.000 de participanți. Adică foarte mulți. Peste tot în lume, când există alegeri, așa e de tagline. Cele mai importante alegeri. Exact. Astea sunt cele mai importante alegeri, așa că să nu ne așteptăm ca să fie ceva mai simplu în 5 ani. Anul acesta a fost cele mai importante, peste 5 ani vor fi cele mai importante din nou și tot așa. Îmi place că au păstrat din arhitectura veche, adică nu au construit doar zgârienuri din sticlă și atât. Aici sunt și legi foarte bine stabilite în ce zonă ai voie să construiești. După gândirea americană, trebuia tot ce vezi tu să fie construit, pentru că e o gândire capitalistă, să producă profit. Dar e o mulțime de zone care sunt parcuri naționale sau sunt zone istorice și n-ai voie să construiești. Sau și dacă construiești, trebuie să aibă o anumită arhitectură. Citisem undeva cum că localnicii sunt deranjați într-un fel sau altul de numărul mare de turiști, pentru că din cauza lor au crescut prețurile. E o chestie... Asta se întâmplă peste tot în lume. Nu pot zic o chestie subiectivă, pentru că, fiind clujan, aceeași narrativă există despre Cluj. Exact. Băștinașii se plâng de prețurile foarte mari, care e așa o balanță, că tu ai vrea să faci ceva bun, când faci ceva bun și frumos, oamenii vin. Exact. Când oamenii vin, toate lucrurile cresc sau se Comunitatea schimbă. crește împreună. Că... Și tot timpul o să crească în defavoarea unui băștinaș. Partea pozitivă a unui băștinaș, că băștinașul nu e un turist. Băștinașul are terenuri. Exact. Și atunci, partea pozitivă a băștinașului, că terenul lui sau apartamentul lui sau ce are el acolo, valoarea lui crește dacă îi să facă o investiție. Exact. Dar e adevărat că tot peste tot în Statele Unite există atitudinea de eu sunt băștinaș sau eu sunt de mult aici și tu că ești mai nou, ca nu-mi place tu să vii, să schimbi dinamica mea, știi? Și chiar asta o discutam și cu Eliza, o întrebam dacă ea lucrează la spital, cam ce atitudine au ceilalți de acolo față de ceva care e și nou, și pe contract, e și alb și blond, cum s-ar zice, știi? Dar de obicei lucrurile pe care noi le auzim că există o formă de atitudine negativă față de diferite forme de minorități, de multe ori nu le simți cumva every day. Nu o simți. Înțeleg. Omul simplu, te vezi, dacă faci așa o panoramică, vezi toate culorile și toate națiile, care toată lumea interacționează. Exact. Dacă e să citești undeva în presa scrisă sau media, spune cineva e rasist, cineva e rău, cumva, parcă cineva impune ideea, chiar dacă omul nu o simte. Da. Știi?
Deci și În acolo realitate trebuie să tu te nu vezi, gândești, exact. te gândești, oare chiar e adevărat sau e cumva o direcție pe care cineva vrea să o impună, să ai impresia, man, chiar se întâmplă chestia asta. Da, de cele mai multe știi? ori așa este, de direcție impusă. Aici mă uitam, ori aici, dacă nu mergem puțin mai jos, e așa o formă de România. Haideți că am găsit și harta României până la urmă. E făcută de un român sau? Așa cum am spus că avem mai multe echipe care lucrează în diferite proiecte, a fost un proiect și ca și semnătură, cine a lucrat aici de Opavat au făcut forma României ca un semn de mândrie. Chiar dacă mulți turiști care calcă pe aici nici măcar nu-și dau seama pe ce calcă, dar cred că și în Antarctica dai de români. Toți românii sunt mândri că sunt români. În Statele Unite, în Hawaii, prin faptul că sunt căutați, apreciați. Nu cred că există cineva care să vorbească urât despre România, despre locul în care ei s-au dezvoltat, de unde vin. Chiar dacă ai încă mulți români care se nasc aici în Statele Unite, marea majoritate a americanilor se mută odată la 5 sau 7 ani. Și asta nu îi exclude nici pe români. Chiar dacă mentalitatea românească e să stai într-un loc, mai ales ești din Cluj, te muți din Cluj doar dacă chiar vrei să faci facultatea în Timișoara sau la București. Dacă ești din orașe mai mici, ești atras de orașele mai mari. De aici, în Statele Unite, dinamica e să te muți cu serviciu, să te muți din cauza că te-ai plictisit de casa pe care o ai și îți iei o altă casă în altă zonă. Dar e o dinamică continuă. Nu există un loc în care rari sunt americanii, poate doar băștinașii care se nasc și mor, trăiesc și mor în aceeași zonă și nu se mută. O chestie pe care și eu trebuie să o învăț și eu fiind ardelean, sunt așa cu un singur loc. Am venit în Georgia, acolo am rămas, nu mi-a plăcut să mă mut în alte zone. Cred că asta e primul loc în care am avut curajul să mă mut pentru doar câteva luni. Nu știu cum să găsesc harta României pe străzile din Una din multele. Sunt mai multe. Sunt mai multe și mai mari, așa cu mândrie, așa de 2 metri pe 1 metru. Foarte frumos. Foarte Inclusiv am înțeles și la casa lui Mark Zuckerberg există o zonă așa foarte subtilă unde e o chestie de România. Hello, how are you? Give me 2 rainbows, please. Light ice. Mie îmi place romul. Malibu rum, un pic de lichior de lebeniță, suc de ananas și suc de cranberry. Deci avem Aici e o un piscină. spațiu frumos între hotele. Aici e fain. Grădinile astea naturale, afară, natură. Păsări și puțină umbră, pentru că la soare văd că deja m-a ars pe mână. Nu v-am spus cât am dat pe cele două cocktailuri, $26,50. Un preț ok, spuneai tu, pentru zona? Da. Prețuri puțin mai piperate dacă le dai doar pentru 20 ceva de dolari. Arată bine. Am luat câte înghețată. Să vedem dacă e ca în Italia. De asta ziceam că tot timpul când mănânc înghețată îmi imaginez că mănânc gelato de la voi. Perata mea e tot timpul coconut și cu yogurt. Când am ajuns prima dată în Italia și am mâncat înghețată, am zis că am trăit în minciună până atunci. Da. Este bună. Parcă e puțin prea dulce, dar e bună. Ce în America orice are zahăr. Au o problemă cu zahăr, am văzut. Viața e prea amară uneori aici în state și atunci trebuie să o compensez cu zahăr mult. Deci au construit ăștia de la hotel, un fel de lagună închisă și obicei Da, o văd foarte frumoasă. copii vin foarte mult, nu e adâncă. Foarte frumos, da. Aparține de hotel sau poate să vină oricine? E public, da. Foarte frumos și faptul că oamenii curăță râurile de Este un sistem plastic. de captare a canalului. Este canalul unde stăm noi. Și tu și eu. Te mai întorci în România? Întrebare grea. Prima dată mă întreb dacă vreau să mă mai întorc în Georgia. Sincer, da. Mi-e dor să merg înapoi în Georgia, pentru că ți dor de anumite chestii care nu le ai aici. Când ești într-o țară străină, în diaspora, ți dor de ce nu ai aici de acasă. Și ce-ți lipsește de acasă, mai ales când îți satisfaci rapid nevoilor. Că toți diasporenii nu li dor de România a doua zi, li dor după un an, doi, după ce își satisfac primele nivele. Și ți dor de familie, de zona socială, urbană. Pentru mine personal, nu e așa de ușor să faci un city break cum Cum îl faci în Europa? îl faci în Europa, știi? Ok, da. Când mergi în diferite țări, diferite flavors. Dar partea interesantă este atunci când mergi înapoi în România și stai o perioadă, cum am stat noi 6-7 săptămâni, după un timp ți-e dor de confortul de aici, de aerul condiționat, uneori gheață, un spațiu mai mare, uneori și de peisajul, cum și tu ai
ți-ai dat seama aici, altcumva se lucrează la finețe de design urban. Da. Și atunci ți dor de frumusețea astea care uneori nu ai. Se zice că nu suntem făcuți pentru pământul ăsta. De-aia tot timpul oriunde te-ai muta, ți-e dor de altceva. Nu există un loc în care zici gata, l-am pe toate, aici, stop. Și e o binecuvântare să ajungi să călătorești. Mă gândeam că uneori sistemele totalitare nu îi lasă pe oamenii obișnuiți să călătorească, poate și din prisma că o să-și dorească ceva care văd frumos din alte zone. Să știi că ai dreptate, da. Și atunci când tu ai harul să călătorești, și asta se vede și în diasporenii care au călătorit în Italia, Spania, Franța cu 30 de ani, 20 de ani în urmă, o parte din ei se întorc cu o mulțime de idei bune și afaceri extraordinare, pentru că au mers, au fost trăinuiți, au văzut ce lucrează, ce funcționează bine și vin și aplică în România și ajută. Dezvoltă lucruri frumoase în România. Și ajută la dezvoltare. Deci e o binecuvântare și o încurajare ca oamenii să poată să călătorească, nu doar ca și consumatori, ci și ca și observatori, adică să înțelegi sisteme, să înțelegi moduri de viață și la un moment dat tot timpul să îmbunătățim lucrurile. Și de multe ori o vezi asta la diasporenii care sunt mutați sau s-au adaptat, că ei nu mai gândesc că alții trebuie să facă pentru ei. Corect. E a nostru, e a meu, eu fac ceva frumos, știi? Și asta încet începe să se implice și să implementeze și în România. Ai tot mai mulți oameni care spun asta e comunitatea mea, orașul meu, satul meu, vreau să fac ceva frumos și să nu aștept pe altcineva, statul să facă. Știi? Cel mai important, da. Pentru că schimbarea începe cu tine, schimbarea începe cu mine, cu fiecare. Spuneai că ai plecat acum 15 ani din România, nu? Da. Și ai fost acum 2 ani de zile ultima dată? Da, în 2023. În tot acest timp, toată această perioadă, s-a schimbat ceva în Cluj? Cum vezi lucrurile? Îți răspund, au evoluat? Îți răspund cu un alt an. Când am plecat în 2010, m-am întors prima dată în 2012. Da. Și în ăia 2 ani am văzut o schimbare majoră. Da, dacă iei 10 ani, apoi încă 5 ani, 15 ani. Și lucrurile se schimbă dacă analizezi, asta se vede în orice domeniu, dacă analizezi doar o perioadă scurtă de timp, un an, nu o să vezi diferența. Așa cum și când îl iei pe copilul tău și îi măsori cât de mult a crescut într-un an, dacă măsori doar în următoarele zile, nu vezi că a crescut. Dacă măsori după o perioadă lungă de timp, vezi o diferență mare. Așa și în România. Dacă îi să analizăm și să vedem doar niște texte, totul e rău, totul s-a furat, totul e vai și amar. Nu reprezintă un adevăr absolut și un adevăr obiectiv. Dacă să analizăm în detaliu, vedem că multe lucruri s-au schimbat și cu frâna de mână în România s-au schimbat multe lucruri. Partea pozitivă e că vedem și niște schimbări majore în populație, în atitudini occidentale, deschise, urbanizate, cu empatie. De fapt, asta înseamnă definiția urbanului. Gradul de empatie e mult mai mare. Ce înseamnă empatie? O acceptare, o iubire, o formă de ajutor. Da, exact. De a ajuta aproapele. Sau... Exact. Cum nu neg că există și zona negativă. Că orice lucru se poate corupe. Trăim într-o lume căzută. E important ca să existe mai multe lucruri pozitive și bune ca să contrabalanceze lucrurile mai puțin bune. Că nu poți să-i controlezi pe oameni, să-i obligi pe toți să facă bine. Că trăind într-o lume căzută, sunt și oameni care efectiv asta își doresc. Să fure ceva, să jongleze ceva. Și nu-și dau seama că e ceva greșit. Da. Dacă ne-o fura cineva, ce mi să fac și eu la fel? Da. Oamenii ăștia care zic că e rău și ei îți consumă videourile de pe niște telefoane străine și au acces la internet la un preț foarte redus față de Statele Unite, de exemplu. Și poate că nu e vina lor. Și eu sunt subiectiv. Da, pentru că suntem. E mult mai ușor să privești când ești mult mai relaxat din anumite puncte de vedere, să zici, să vezi numai lucrurile pozitive față de cineva care o duce greu din anumite puncte de vedere, care nu vede lumina
de la capătul tunelului. Dar e o chestie de atitudine, de mulțumire. Dacă nu ai atitudine de mulțumire, nu există ceva care să zică gata, m-am oprit. O sumă de bani pe care să zici gata, ajung aia și m-am oprit. E un fel de gaură neagră. Cu cât faci mai mult, o să-ți dorești, dacă nu ești mulțumit, și mai mult, și mai mult, și mai mult. Care și aia o să aibă alte repercursiuni. Exact. Invidia, răutatea, diferite forme de bârfă, care asta de multe ori îți distruge interiorul tău, știi? Da, te afectează pe tine ca persoană. Foarte frumoasă această zonă. Zona asta se numește Magic Island. Magic Island Lagoon. Frumoasă, liniștită. Vedem în spate Diamond Head, un vulcan foarte vechi. Putem urca până acolo sus. Vedem canoe. Lucrul acesta îmi place foarte mult. Oamenii se relaxează, ies la picnic, nu doar în familie și cu prietenii. Am văzut și grupuri foarte mari. Mă gândesc că nu sunt familiile atât de numeroase. E o chestie latino. Noi latinii, și aici ne includem și pe noi, dar și pe spaniol și pe toți din America de Sud, ne punem accent pe familia extinsă. Americanii pun accent pe America restrânsă, doar soția și 2 copii. Și nu se simt datori, uite, de exemplu, bunicii la americani să meargă să aibă grijă de nepoți, să stea mai mult timp, să ajute, neapărat să ajut, să fiu implicat acolo. Pe când la latini, inclusiv români, este europeni, italieni, mexicani, spanioli, toți cei din America Latină, îi vezi toți împreună, uneori stau împreună, în case au o casă mai mare și stau la primul nivel, o familie, la subsol. Bunicii se implică în creșterea copiilor, în educația lor. Când ies la parc, ai de la familie, mătuși, unchi, prieteni, petrec timp împreună, nu doar de sărbători. Și asta e o chestie care ajută la, în engleză, coping mechanism, adică la destresare, la o formă de apartenență de grup, o formă de încărcare emoțională. Te vezi, ai o găină, cocoș și uneori mai sunt și cu pui mici. Și toți se urcă să doarmă. Asta e locul unde se simt ei mai safe. În siguranță. La prima vedere poate părea ciudat să vezi găini libere prin oraș. Într-un oraș, așa, metropolă. Da. Aici e singura insulă din state unde nu există nimica veninos, nu există șerpi aici. Apoi, singurele animale care există sunt doar animale aduse de pe continent, mai recent sau cu mult timp în urmă și scăpate din greșeală în sălbăticie și atunci s-au sălbăticit. Așa sunt porci sălbatici pe aici, pe munte. Și, de exemplu, insula asta nu are căprioare. Big Island are ceva căprioare și poți să mergi la vânat, dar aici pe insulă nu există căprioare. Și găinile tot așa scăpate și s-au sălbăticit. Și un soi așa micuț de insulă, micuțe. Da, am văzut. Bine, și autoritățile le-a lăsat libere, nu... Păi nu au avut niciun motiv de... Păi da, nu afectează. De exemplu, găinile ce bune, ele și fac curățenii de aici. Mănâncă tot felul de chestii care, de fapt, ajută habitatului. Oraștele țestoase până la urmă, la două, curcubeul. Foarte frumoasă această zonă. Sunt construite niște bariere de coral, sunt niște bariere care opresc valurile mari, care aici să fie mai frumos și să nu sape la temelia hotelurilor. Da, pentru că practic apa ajunge până la temelia hotelului. O să avem parte și de un apus în 30 de minute. Cu această ocazie o să încheiem și vlogul de astăzi pentru că am mers, am obosit, cred că am făcut undeva la 7-8 km, poate 10. Vreau să îi mulțumim lui Paul pentru că a fost alături de noi și ne-a povestit foarte multe lucruri interesante. O să vă las un link în descriere dacă vreți să luați legătura cu el. Ai un site, mi-ai spus, nu? Sau... lucrez în comunicare, în design și marketing și cu cea mare plăcere, dacă aveți nevoie de ajutor, mă veți găsi simplu. O să vă las linkul în descriere. Mulțumim foarte mult pentru tot. Mare plăcere. Vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Chiar dacă încă nu v-ați abonat, vă rog să o faceți pentru că este gratis. Până data viitoare, eu vă spun numai bine. Român peste tot. Bună seara. I left Romania. Cosmin îmi pare I bine. left Romania Mariana in Tomescu. 72. În 72 am plecat. Aici? Oh, în San Diego. În San Diego. Am fost în Israel 2 săptămâni, din Israel în Grecia un an și Până apoi v-am găsit locul. așa a vrut Păi, Dumnezeu. el a plecat într-o excursie și a uitat să mai vină. Am avut colegi evrei care m-au invitat, știau că... De ce an? 80 și cât? 82. Oh, a fugit atunci. Și noi, eu și copiii am fost, Fata nu prea știe românește. she was almost 4. And these are beautiful granddaughters. Yeah. Hello. Hello. Yeah, Am so avut și un băiat, el este sus acolo. Accident de mașină la 30 de ani. Asta a so vrut these Dumnezeu. are our granddaughters. Yeah. Hello. Say You something guys in are So Romanian. we live in San Diego. They live in Visiting. visiting. I think your wife and your kids were here earlier, and I heard them. And every time I hear Romanian, I'm like, I mean, she doesn't speak it, but she understands it. She was 3.5 when we came over. Yeah. Very nice. Hopefully you're going to have a beautiful time. Oh, I Just for guess. 1 week. This is a Iar family al vacation. 7-lea an la rând. Yeah. Oh, Oh. I live here since 2017. No, but in, Awesome. in Honolulu. Yeah, Honolulu. yeah. Good.